Așa să ne jucăm. Kevin. Mă joc? Acum am venit de la școală și mă joc pe Kevin. Mi-a făcut aici fain. Și uitați-vă, acum să vă spun unde este scara. Uitați-vă, deci mereți voi la cort și stați să vă... Și vedeți că se duce ca scara. Că eu am pus-o, dar o las acolo. Nu mai șterg că eu scara asta nu știu de ce nu stă. Hai să ne jucăm pe altceva. Deci i-am scris nou. Mult nou. I-am zis că nou. Tu nu vii aici. Chiar dacă te faci de Crăciun. Chiar dacă este învărcat. Da, ies oricum, lasă. Și mă joc pe unul foarte fain. Dar am pe telefonul ăsta care fac video.